Tema pentru haiul subiect viteză, da? Da. Să vedem mai cu tema pentru acasă, clasa a 11-a. Zic, Cosmin. Se consideră F definită pe R cu valori în L. F definită pe? R cu valori în L. Da. F de X egal cu matricea de 3 linii și 3 coloane. 1X 2x pătrat plus 2x. 1x. Din matrice. 2. Nu. Din matrice. Da, din matrice. De 3 linii și 3 coloane. 1x. 1x. 2x pătrat plus 2x. Alte elemente. Plus 2x, da. Așa. 0, 1. 4x. Da. 0, 0 și 1. Și matrice. E matrice. Așa. Sau puneam două liniuțe în data, nu? Da. Am atât și mai merge și așa. Nu știu dacă ați întâlnit. Așa. A, da, ne-a spus la casă. Deci și așa scrieți. Așa se mai pare. Da? Da. Punctul A, calculați F de 1 plus F de 0. Deci A mic. Calculați F de 1 plus F de 0. F de 0. Egal. Ce înseamnă F de 1? 1. Deci înseamnă matricea 1, 1, 2 ori 1, 2 și cu 2, 4, 0, 1, 4 și 0, 0, 1. Matricea, da? Plus matricea F de 0. În loc de X punem 0. Da, punem 0. Adică vorbește de ori. Plus 1, 0, 0. Da? Da, 0. 0, 1, 0, 0, 0, 1. Da. Și egal cu? Și este egal cu matricea 2, 1, 4, 0, 2, 4, 0, 0, 2. Da. Atât. Punctul B spune F de 1 înmulțit cu F de minus 1, să vedem dacă dă I3, adică matricea unitate. Da, matricea unitate, I3. Egal cu I3? I3. Păi F de 1 avem, F de minus 1 F de minus 1. Este egal cu 1 minus 1, 2 ori minus 1, adică 2 ori 2 plus 2, 4. Atenție! Păi minus 1 la pătrat vine 1, 2 ori 1, 2, plus 2. 2 ori minus 1. Minus 2, deci 2, ai 0. 0. 0, 1 și minus 4. Da. 0, 0, 1. Și acum F de 1 ori F de minus 1, e egal cu. F de 1 este... Deja avem sus. Da. 1, 1, 4, da. 0, 1, 4, 0, 0, 1, ori 1, minus 1, 0, 0, 1, minus 4, 0, 0, 1. Și este egal cu prima linie, cu prima coloană. Egal cu? 1, 1, 1, plus 1. 1, da. Așa. 1 ori 0 e 0, nu, 1 ori 1 e 1, plus toți 0. 0 face. Da. Apoi. 4 ori 1, 4, plus, e 4. Cât? 4, nu? Ia mai făcut. 4 ori 1, 4. 1 ori 0 e 0. Da, 1 ori 0 e 0. 1 ori minus 4. Minus 4. 4. 4 ori 1. 4 ori 4. Adunate face 0. 0. Apoi. Următoarea linie cu... Cu penul toate coloanele. Da. 0 ori 1, 0. 0. 0. 0 ori minus 1, minus 1. Da. Cum 0 ori minus 1 cât e? 0. 0. Plus 1 ori 1, 1. Plus 4 ori 0, 1. 1. După 0, 0, 0, 1, minus 4, minus 4 și
0. Da. Următoare linie, 0 ori 0 dă 0, 0 ori minus 4, 0 și 1 ori 1, 1. Da, este egal. 0, 0, 1, da? Da. Bun. Deci f de 1 ori f de minus 1, mi-a dat matricea intact. Da. E bine, mai departe. Punctul ce spune f de x plus y este egal cu f de x ori f de y. Să vedem dacă se... Constatăm dacă se da, așa. Da. Ce înseamnă f de x plus y? Să ne facem. Păi f de x îl avem, de exemplu? Da, de x plus y avem. A, da, f de x plus y. Da. Ce facem ca să... Locuim pe x cu x plus y. Pe x plus y. Deci, f de x avem, da. F de x plus y nu. Da. Deci egal cu. Matricea 1, da. X plus y. Corect. 2 ori x plus y la pătrat. Corect. Plus 2xy. Da. X plus y. A, x, pardon, x plus y. Apoi. 0. 0, 1. Da. 0, 1. 4 ori x plus y. Da, corect. Și după 0, 0, 1. Aceasta este f de x plus y, da? F de x plus y, da. F de x o altă, da. F de y cu altă, nu, nu să facem, f de y. F de y egal cu 1, y, 2, y pătrat, plus 2, y, 0, 1, 4, y, 0, 0, 1. Și acum să facem f de x ori f de y. Da. F de x. Prima linie cu prima coloană. Deci f de x ori f de y. Adică scriem f de x-ul. Cine este? Matricea. Matricea 1, x. X, 2, x pătrat plus 2, x. Da. 0, 1, 4, x. Da. 0, 0, 1. Bun. Ori matricea y, 1, y, 2, y pătrat plus 2, y, 0, 1 și 4, y. Și 0, 0, 1. Egal cu. Prima linie. 1 ori este egal cu 1 ori 1, 1, plus x ori 0, 0. E 1. Deci 1, da? 1, da. Bun. 1 ori y e y plus x ori 1 x plus x plus y. Deci x plus y. Da. 1 ori 2 x plus y, da, e așa. X ori 4xy. Deci 1 ori 2y pătrat plus 2y. Scriu, da? A, da. 2y pătrat plus 2y. Plus? Plus 4x pătrat. 4xy pătrat. Da, 4xy. Da, plus 4xy și plus? Plus 1 ori 2x pătrat plus 2x. Da. 2x pătrat. 2x pătrat plus 2x. Asta e prima linie. Da. Acum. Următoarea. 0 ori 1. 0 ori 1 e 0. Da. Plus 1 ori 1 e 1. Și păi mai prima, a doua linie cu prima coloană, da? A. Păi 0 ori 1 e 0, 1 ori 0 e 0. A, e 0. 0, așa. Da. Apoi. 0 ori y e 0, 1 ori 1 e 1 și 4 ori x e 1. Dă 1, nu? Deci 1 atât, da? Da. Apoi. 0 ori 2 y e 0, așa, 0. 1 ori 4 y e 4 y și 4 x ori 1, 4 x. Deci 4 y plus 4 x. 4 y plus 4 x. 0 ori 1, 0. Da.
0, 0, 0, 0, 0. Da. 0, Y, 0, 0, 0, 0. Nu? Da. Da? Și? Și 0, 2, 0. 0 și 1. Da. Egal cu matricea. Egal cu matricea. 1. 1. X plus Y rămâne așa. X plus Y rămâne așa. Și acum scriem ce putem calcula. Și aici. Avem 2x pătrat, 2x pătrat plus 4xy. Vezi? 2x pătrat. Dăm un 2 în factor și vine 2 pe lângă x pătrat plus y pătrat plus 2xy. E binomul la pătrat. Da. 2 pe lângă x plus y la pătrat. Eu îmi dezvolt mulțisim de acolo, din paranteză și colan. Ori face așa, dezvolți aici, ori face aici. Strângem aici, hai să facem așa. Și aici 2y plus 2x, adică plus 2 pe lângă x plus y. Plus 2 pe lângă x plus y. De de sub. 0, 1. 0, 1. Și așa rămâne 4. 4 pe lângă x plus y. Da, sau pe compunem. Da. Și 0, 0, 1. Da, 0, 0, 1. Așa. Cum observăm? Este același lucru sau nu? Da. Da. Deci f de cât? F de x, f de x ori f de y egal cu f de x plus y, nu? Da. Deci punctul C și așa s-a fost derulat. Ce a fost aici ca să urmărim? Cred că ai avut ABC. Să da, ABC. Ce a fost aici? De văzut operații cu matrici. Da. Să știi ce înseamnă f de 1, f de 0 și până mă, te-a dus la punctul C, care a fost un pic mai dificil, pentru că ai avut aici f de x plus y să faci, adică să înlocuiești pe x-ul de aici, x plus y, și să faci f de x ori f de y, iar și mulțire. Deci nu a fost decât vorba de operații cu matrici. Da. Altceva? Fie matricea A, de două linii și două coloane. Deci matricea A de două linii și două coloane. Adică? X minus 1. X minus 1. 1. 1. 1 și X minus 1. Da. X aparține lui R. X aparține lui R. Punctul A spune, verificați egalitatea. A pătrat. Matricea A pătrat. Egal cu cu cine? O altă matrice, nu? O, deci matricea A pătrat egal cu 2x minus 2. A pătrat egal cu matricea. Nu, nu este matrice. Este 2x minus 2. 2x minus 2. Ori A. Ori matricea A. Așa. Minus. A. Minus paranteză. X pătrat minus 2X. Ori I2. Paranteza. Da. Ori I2. Ori I2. Da. Când am zis, nu-i matrice, dar e tot o matrice, că A înmulțit cu un scalar, e o matrice. Și acum cu I2, acolo cu un scalar. Deci trebuie să... Cum observați, să facem pe A pătrat mai întâi, nu? Da. Deci plecăm la treabă. Deci M A pătrat. A pătrat egal de 2 ori matricea. A pătrat egal cu A ori A. Da. Adică egal cu matricea. X minus 1. 1, 1, 1, X minus 1. Ori matricea. Ia-o să știu. Și egal cu? X pătrat plus 1. Deci vine x minus 1 la pătrat. Adică... Deci până, da? Da, x minus 1 la pătrat. X minus 1 la pătrat plus 1. Plus 1. Asta e primul element. Da. Apoi. Da. 1 ori 1, 1. Tot prima linie cu prima coloană, da? Cu a doua... Ce am făcut aici? Prima linie cu prima coloană.
Vedeți, x minus 1 ori x minus 1 la pătrat și vine 1 plus 1 ori 1. 1 ori 1. Bine. Acum, tot prima linie cu a doua coloană. X minus 1 ori 1, x minus 1. Da. Și 1 ori x minus 1. Deci plus x minus 1, aș fi de 2 ori. Da, 2 ori x minus 1. Deci de 2 ori x minus 1. Mai am următoarea linie, prima coloană. 1 ori x minus 1, x minus 1. Da. Plus x minus 1 ori x. Deci 2 pe lângă x minus 1. 2, da, 2 pe lângă x minus 1. Și 1 ori 1 e 1. Plus 2 pe lângă x minus 1. De ce 2? X minus 1 la pătrat? Da, x minus 1 la pătrat. Așa ar arăta a pătrat, da? A pătrat. Apoi, hai să facem acum membru drept. Asta a fost membru stâng. Mâsă. Membru drept este 2x minus 2. Ori matricea A. Ori A, adică ori. O scriem x minus 1. 1, 1, x minus 1. Minus x pătrat minus 2x. Ori 1, 0, 0, 1. 1, 0, 0, 1. Egal. Ce se întâmplă? Păi înmulțim cu matricea mai întâi. Deci toate elementele se mulțesc cu 2x minus 2. Da. Da? Deci vine 2 pe lângă 2x minus 2 pe lângă x minus 2, 2 pe lângă x minus 1 la pătrat. Da. Este x, dând pe 2 da, în factor. Da, și va fi x minus 1. Așa. Apoi 2 pe lângă x minus 1. Da. Jos tot 2 pe lângă minus 1. Și respectiv 2 pe lângă x minus 1 la pătrat. Asta ar fi 2x minus 2 ori A. Da. Și acum am mulțit cu următoarea minus. A, minus următoarea matrice, în care iar mulțim pe asta cu x pătrat minus 2x. X, x pătrat minus 2x, 0, 0, și x pătrat minus 2x. Da. Egal cu matricea. Păi, adică la pătrat. Vine 2 x pătrat minus 4 x plus 2. Da. Așa vine, da? Da. Apoi 2 pe lângă x minus 1. 2 pe lângă x minus 1. 2 x pătrat minus 4 x plus 2. Așa. Matricea asta a scăzut, matricea cealaltă. X pătrat minus 2x, 0 și x pătrat minus 2x. Care face? Nu? Cât face? Face o simplă matrice în care aici scădem elementul. X pătrat. Deci din 2x pătrat scăzut x pătrat, face x pătrat. X plus 2. X pătrat plus... Plus 6x. Atenție, nu-i plus 6. A, da, că e plus 2x și cu minus 4x, minus, minus 2x. 2x, dacă eu n-am auzit. Nu-i înțeles ce vă-ți minte. Minusul schimbă semnul. Deci, minusul se schimbă semnul. Deci aia minus x pătrat, de aia zis 2x pătrat scăzut x pătrat. Și minus cu minus face plus 2x. Da, minus 4x plus minus 2x, 2x, minus 2x. Minus 2x. Da? Minus 2x plus 2. Plus 2. Rămâne 2 pe lângă... 2 pe lângă x minus 1. X minus 1. La fel și următoarea. 2 pe lângă x minus 1. Și după... Da, x pătrat minus 2x plus 2. Trebuia să fie egală cu matricea de mai sus. Aici este 2 pe lângă x minus 1 la pătrat, 2 pe lângă x minus 1.
Și aici trebuie să văd că x pătrat minus 2x plus 1, că iau din 2 un 1, și fac un pătrat perfect și plus 1. Deci e exact așa. Deci egal cu x, x minus 1 la pătrat plus 1. Apoi 2 pe lângă x minus 1. 2 pe lângă x minus 1. Și x minus 1 totul la pătrat plus 1. Și iată cam cam aranjat. Este adevărată relația care cere totul, da? Bun. Altceva. Altă ești, nu? Da. Determinați pentru x aparține lui R, pentru care a pătrat, matricea a pătrat. Cine a pătrat? Ai tot asta? Da, matricea a pătrat. Adică punctul B? Da, este punctul B. Așa. Asta a fost A-ul. Da. B-ul. Deci x aparține lui R, pentru care matricea a pătrat este egal cu 2A. Este valoarea input. A pătrat, am zis o parte, era... A pătrat era... X minus 1 la pătrat. Și 2 pe lângă x minus 1, nu? Da. 2 pe lângă x minus 1. Și x minus 1 la pătrat plus 1. Este egal cu 2a. Adică asta de sus, mulțit cu 2. Da. 2x minus 2. 2x minus 2. 2. 2 ori 1. 2 ori 1, 2. 2 ori 1, 2. 2 ori 1, 2. Și 2x minus 2. Minus 2. Egalitatea presupune. Element cu element. Element, da. Adică x minus 1 la pătrat plus 1. X minus 1 la pătrat plus 1 e egal cu 2x. 2 pe lângă x minus 1. Da. Nu? Așa bine. Și 2 pe lângă x minus 1 de sub. Egal cu 2. Că egalitatea cealaltă se repete. Da. Deci am zis, ăsta de aici egal cu ăsta de aici. Da. Și ăsta de aici egal cu ăsta. Iar ăsta egal cu ăsta se repete, iar ăsta egal cu ăsta se repete. Deci asta trebuie să găsesc același x. De aici se găsește că împărțim prin 2, x minus 1 egal cu 1, adică x egal cu 2. Și ca să nu mai muncesc sus pe timpul, văd dacă x egal cu 2, verifică. Da. Deci același x trebuie să-mi dea. Și bine, 2 minus 1, 1 la pătratul 1 plus 1, egal cu 2 pe lângă 2 minus 1, 1. Adică 2 egal cu 2. Și a verificat. Deci x egal cu 1 este soluția căutată. Eu mă puteam duce aici să duc la pătrat, să fac calculele acolo și găseam pe x egal cu 2 și de sus. Pentru că este același x. Dacă o dată îți vedea un x și altă dată un alt x, erau, n-ai de nicio valoare care să fie simultan. Egalitatea aia presupune peste tot. Da? Te rog. Mai ce? Următorul de ce 3. Deci ai urma și pe aici, da? Da. Deci, 3, da? Da. Fie determinantul de ordin 3. Da. D de x egal cu 1x. Determinantul 1. 1. X. X. Și x pătrat. Nu, este de ordin 3. Aha. X pătrat. După 1, 4 și x, 16. 16. Da? Și după 1, 1. Ah,
Asta e determinantă. Da. Ce se face? Punctul A spune calculați D de 4. Și D de 4 egal cu 5. Pentru că îi spun 4. Da, și vine determinant de 1, 4, 16, 1, 4, 16, 1, 1, 1. Egal cu cei câte? Asta nu mai calculăm. Păi era, dacă două linii și... este 1. Era o regulă. Da, da. Dacă într-un determinat două linii sau coloane sunt egale sau proporționale, valoarea lui este 0. Sau 0. Da. Deci dacă într-un determinat două linii sau două coloane sunt egale, da, sau proporționale, valoarea sa este 0. Dacă nu o știm, hai să vedem. Noi ne apucăm să lucrăm aici, că nu știm. Luăm prima linie de lucru, da? 1, 4, 16, o mulțim cu minus 1 și o dăm la celălalt. Cum vrem tot de la tare, e pune de sub, tare sub. Sarus, pentru a nu sarus, pune astea două linii de sub și mulțești de una principală, minus cele secundare. Tu voi să pun la triunghiului. Da. Dar determinat de ordinul 2 de anul trecut. Dar se poate și asta. S-a ajuns rapid. Eu îți fac chestia asta. Deci luăm pasta de lucru, 1, 4, 16. Și facem 0 ori pe coloana asta. Da. De aceea, ăsta e pivotul, nu? Numai câte mulțim cu minus 1 și adunăm jos. Da? Și ce se întâmplă? Minus 1 și 4 face 0. Minus 4 și 4 face 0. Minus 16 cu 16 face 0. Și când ai într-un determinat o linie sau o coloană 0, valoarea asta este 0. Din motivul ăsta, dacă două linii sunt egale sau proporționale, valoarea asta este 0. Din motivul ăsta. Cealaltă copie, 1, 1, 1, nu mai este interesant, dar 0. Deci D de 4 este 0. Mai departe. B-ul, punctul B, determinație X aparține lui R, astfel încât D de X egal cu 0. Așa încât? Determinant de D de X egal cu 0. Cum facem? Deci determinantul de aici nu se legăm cu 0, da? Deci hai să facem... Mamă, determinantul. Determinantul, trebuie să-l dezvoltăm. Apoi și facem... dezvoltăm ecuația cum ar fi. Adică va fi 4 plus x pătrat plus 16x minus 4x. O dezvoltăm cum știe el, să zicem, pe varianta ta, da? Cu sarus. Da. Tu numai sarus știi. Deci, 1 x x pătrat, 1, 4, 16, 1, 1, 1, și de sub aici puneai primele, da? 1 x x pătrat și 1, 4, 16. Pun așa punctat ca să înțelegi, ca să lăpus el. 1 x x pătrat. Așa mai zice. Diagonale principale, 4x pătrat, minus ele secundare. Și vine 1 ori 4, 4 ori 1, 4. 4, plus 1 ori 1 ori x pătrat, plus x pătrat, plus 1 ori x ori 16, plus 16x, da? Minus. Minus 4x pătrat. Da, minus 4x pătrat, minus 16. Da. Și minus x. X, da. Este egal cu. Este egal cu. 3x. Minus 3x pătrat. Minus 3x pătrat. Plus 15x. Da. Minus 12. Minus 12. Egal cu 0. Da, egal cu 0. Și împărțim prin minus 3,
devine x pătrat minus 5x, x pătrat minus 5x, plus 4, egal cu 0. X pătrat minus 5x plus 4 egal cu 0. Și de acolo, care se rădăcine? X1 egal odată cu x1 egal cu 1 și x2 egal cu 4. Da. Că ce dumneavoastră vreau să fac 5 și mulțumesc de fac 4. 4, da. 1 și 4. Altceva? Concluzie. Ce? Rezolvați ecuația dată de 2 la x egal cu 0. De 2 la x egal cu 0. Adică aici mă duc și mă opresc pe x cu 2 la x. Și apare 2 la x tot la pătrat. Da. Minus 5 ori 2 la x plus 4. Plus 4 egal cu 0. Și am două variante. 2 la x odată de x. Asta am rădăcină. De acolo te rădăcină. 2 la x egal cu 1. Sau 2 la x egal cu 4. Și aveam rădăcină. Da. Deci înseamnă că x egal cu 0. X1 egal cu 0. Și x2 egal cu 2. Da. Cele două valori sunt 0 și 2. Da. Da. Există 4. Ce poți să, ce poți să gândească dacă nu îți dă vreo înjurătură? Adică tu chiar ai de gând să fii pe profesor numai tu? Da. A, nu. Chiar așa la asta să gândesc. Așa. Bun. Zi. Dar și el a anticipat gândul tău, că zici numai nu l-am. Poftim. E bine că ne înțelegi. Da? Da. Studiați existența limitelor funcțiilor. Ai vă dovedești? Dar de exercițiu, dar câte sunt punctele? Da. Zi. Punctul A, f de x, egal cu a coladă, logaritm în bază 2 din x pe 2. Din, în bază 2 din x pe 2. X pe 2. X mai mare ca 4. Și x diferit de 0. Deci x0 diferit, egal cu 4. Și tu vorbesc. Da. Și x0 egal cu 4. După. Și cea de-a doua? 2x minus 6. X mai mic ca 4. Undeva și egal. Sau nu? N-ai egal, nu? Nu, nu. Poate să fie. Să nu fie nu, egal. Nu, trebuie și egal. X mai mic sau egal decât 4. X mai mic egal decât 4 aici, da? Bun. Să vedem dacă este limită. Pentru asta trebuie să faci limite la stânga și la dreapta lui 4, da? Da. Deci el ies în 4, egal cu limită pentru X tinde la 4, din stânga, deci săgeata îi crescă pare și cresc, da? Din varianta din stânga lui 4. Adică din 2x minus 6. Din 2x minus 6, da. Și egal cu 2 ori 4, 8, minus 6. 2. Iar limita la dreapta. Limita la dreapta din 4, mergem la aia de sus și vine limita pentru x tinde la 4, săgeata în jos. Jos, da. Din logaritm în bază 2 din x pe 2. 4 pe 2. Da. 2 din 4 pe 2. Păi da. Nu mai spui limită dacă ai și locuit. Da, da. Da? Din 4 pe 2, din logaritm în bază. Logaritm în bază 2 din 2 pe 1. Bun. Cu ce constați? El ies limita la stânga în 4, e diferit de limita dreapta în 4. Deci nu există. Nu există limită pentru x tinde la 2 din f, la 4 din f de x. Nu există. Dar era vorba să studiem dacă există limite. Concluzia este că nu există. Da. Mergem mai departe.
punctul B. Da. F de x e egal cu a coladă, radical din x minus 1 supra x pătrat minus 1. Totul supra. Da, totul supra. X pătrat minus 1. X mai mare ca 1. Și radicalul este doar la x. Așa, da? Da. Și x0 egal cu 4. După 2x minus 6, x mai 2x mare minus ca 1. 2x minus 6 pentru x mai mare ca 1. Păi a fost mai mare ca 1. Nu, sus e mai mic să e egal. Și în ce? În punctul 4 vei? Da. Nu, deci a doua e mai mică ca 1. A doua e mai mic ca unul și alaltă e mai mare? Da, mai mare. Și în ce punct? X0 egal cu cine? Cu 1. X0 egal cu 1. Deci facem continuitatea în X0 egal cu 1. Nu continuitatea, limita. Da. Începem. El este, hai. El este 1. 1 egal cu 2 ori 1. Limită pentru X. Limită pentru x tinde la 1. Crescător, da? Da, crescător la sus. La sus din 2x minus 6. Da, 2x minus 6 și egal cu 2 ori 1 minus 6 minus 4. 4. Și limita la dreapta. Limita la dreapta tot 1. Din radical din x. Radical din x minus 1 x de doar supra, supra x pătrat minus 1. Și egal cu 1 minus 1, 0, supra c2 de 0. Da, și atunci ce facem? Că din 0 pe 0 e prea despre sens. A, și... Conjugata, nu? Conjugata, da. Aplicăm conjugata, deci vine radical din x minus 1, pe lângă radical din x plus 1, da, supra x minus 1, pe lângă x plus 1, x pătrat minus 1 l-am, da, scris, pe lângă... Ce-am pus sus? Radical din x plus 1. Și egal cu? Egal cu limită. Limită. Pentru x tinde la 1. Din, din x minus 1. X minus 1. Supra x minus 1. Da, x minus 1. Pe lângă 1 plus 1, 2. 1 plus 1, 2. Ori 4. X minus 1 pe x minus 2. Și faci 1 pe 4. Da. Ce sunt egale? Trebuia să fie egale ca să fie treabă. Nu sunt. Deci nu există limită pentru x la 1 din, da, f de x. Da? Deci nu am limită. Și tu ai limită? Te treabă Andreea, tu ai limită? Da, gata, am terminat. Ai terminat. Dacă vrei, rămâi. Deci mă întreabă, iată, dacă îți place limbajul și chestiunile se răți interesează, rămâi. Dacă nu... Cred că o să mă întreba și mine dacă am limită. A, așa? Da. Păi, asta te trebuie dacă nu-i simți nevoia. O să vedem. Da, poți. Ați oprit camera? Nu, nu, nu. Păi bine, știi cu ce ești de rămasator? Băi, să le spui colegilor tăi să dea like și share, mă. O, fost o pază de clasă. Aveam fișele de la dumneavoastră care am făcut tema și le-am văzut pe profa de mate. Și nu credea că... Mi-a spus, doamnă, soare, eu am făcut meditație, adică merg la mori cu prof online. Și mă lua la mișto, spunea, dar cine e persoana respectivă? Că n-am văzut niciodată. Uitați, doamnă, căutați pe Google. Nu, că mă, e cu vrăjel, nu e adevărat. Și am rămas așa. Deci nu căutați. Nu. Cine e? Profesor? Da, profesoară. Și de-apoi iau la mișto când am zis. Bine. I-am spus un cori online, poți să vizionezi dacă vrea. Sigur. Nu mă rog. Nu e nimic. Dar colegii pot să facă așa ceva. Da, colegii de-am zis. Spuneți, să dea iar like și share. Da, să-i spun de ei. Doamne, dacă nu sunteți mulțumită, dați like și share. Așa.
Deci ai spus să-mi faci, eu mă duc la profesor și fac ce? Păi da, să auziți. Vocea ta, ai fiind. Hai să vedem. Deci, prima instituție. Avem așa, folosim criteriul cu epsilon, să se arate că A. Da, dar poți să faci pariza. Limită pentru n la infinit. Din 2n pătrat plus 3n. 2n pătrat. Plus 3n. Supra n pătrat plus 4n plus 1. Egal cu 2. Deci folosim criteriul cu epsilon, ca să nu mai văd, poți să pleci, îmi lași pe noi în liniște. Te alegi cu ceva. Alegi mai degrabă acasă. Așa. Cum era mai criteriul ăla cu epsilon? Dacă știi, rămâi să ne spui. Dacă nu, nu. Da. Seara bună și succes. Seara bună. Un șir aien. Tinde la el, dacă și numai dacă, ne-am discutat vreodată criteriul ăsta? Da. E, ai fost atunci. Da. Mai amintești ceva? Nu se mai amintește. Da, știi, nu aș vrea să ți-l dau așa ca o definiție. De ca o definiție că nu am făcut nimic. Păi am luat caietul de analiză, că la analiză l-am făcut pe capitale. Da, da, da. Și am luat de la fiecare capitol cam tot ce am văzut din temă sau din manual, că nu știam. Și am scris aici toate exercițiile. Am înțeles, am înțeles. Deci, ideea este așa. Deci, notăm cu AN și rul acesta. AN egal cu 2N pătrat plus 3N totul supra N pătrat plus 4N plus 1. Ei, șirul, la urma urmei, este o funcție definită pe mulți mai mult naturale, pentru că el, la fiecare valoare a lui N, deci când nu e egal cu 1, găsim imaginea locuind pe primul termen. Îi găsim pe A1 care este 2 ori 1, 2 și cu 3, 5, supra 6. Supra 6. Deci iată că se generează primul element al șirului. Pentru nu egal cu 2, găsim al doilea șir, al doilea, care este 4 ori 2, 8 și cu 6, 14, supra 4 plus 8, 13, da? Deci, pentru n egal cu 3. Parcă ar fi f de n. Când a fost mai devreme, ai văzut, d de x sau a de x. Locuiam fix cu valoarea respectivă. Așa și aici. Pentru n egal cu 3, obținem al 3, da? Care îi nu altcineva decât 9 ori 2, 18. Da, plus 3 ori 9. 3, 9. 27. Supra 9 plus 12, 21 și 1, 22. 22, da? Deci ia nașterea acest înșiruire de numere. 5 pe 6, apoi 14 pe 13, apoi 27 pe 22 și așa mai departe. Și cârdul ăsta de numere care apare, problema lui să vedem dacă l-am reprezentat pe axa reală, cam cum s-ar așeza? Pe axa reală, deci nu în plan, da? Cândva este 0. 5 pe 6, cât înseamnă 5 supra 6? 0,3... Deci nu e 3, nu? Dacă luăm unitatea de aici, 2 aici, 5 pe 6, mai puțin de 1. Cam pe aici cândva ar fost, a 1. Al doilea e 14 pe 3. Deja îl sare pe... pe 1. E 13 pe 13 e 1. Da, da. Deci, A1 aici, pe al doilea și aici. 27 pe 22. Mai binișor, e dincolo. Se vede că șirul este crescător. Da. Deci A1 este aici, al doilea e aici, după aceea, al treilea după, și mai departe. Ei,
Dacă la început ei sunt la oarecare distanță, de acum, de la un loc încolo, distanța se micșorează. Că ei încep să se îngrămădească unul peste altul. Când se apropie de doi, că limita zice doi trebuie să ajungă. Când se apropie de doi, sunt atât de mulți în imediata vecinătatea lui doi, enorm de mulți. Aproape cu, deci nu aproape, sigur, cu creta nu-i mai pot reprezenta. Eu am reprezentat vreo 2-3 acum, la început, dar după aceea nu mai am pus să reprezint. Și povestea este că un astfel de șir, a cărui termen își manifestă tendința de a se apropia necontenit, din ce în ce, obraznic de mult, da? Într-un limbaj vorbind așa. Deci acei termeni în șirul care se apropie obraznic de mult de un număr, sunt termene unui șir convergent. Iar numărul respectiv, despre care ei se îngrămădesc acolo buluc, numărul respectiv poartă numele de limită a șirului șir. Acum, există un rang, începând la care toți sunt acolo grămadă. Unor de la 100-lea încolo vor fi foarte mulți. De la al 7-lea iarăși vor fi. Ei, noi putem stabili un... depinde de mărimea asta. O vecinătate a lui 2, care ne indică un rang, începând la care toți termenii șirului sunt acolo. Și definiția asta vrea să spună. Definiția cu unul epsilon. Un șir a el se duce la el, dacă și mai dacă. Pentru oricare ar fi, oricare ar fi un epsilon mai mare ca 0, un epsilon, un număr pozitiv, să rezulte că există un rang nu de epsilon, există un rang nu de epsilon, așa încât peste acest ordin, oricare ar fi nu, ce depășește acest nu de epsilon, nu știu unde l-am notat, nu de epsilon, nu mare, nu? Nu mic, da? Pentru nu mai mare decât acest nu de epsilon, să rezulte că modul de AN minus L e mai mic decât epsilon. Trebuie să spun un lucru. Că această definiție cu epsilon creează o panică general așa în mintea multora. Așa. Pentru că nu se înțelege fenomenul. Și nu se ascund că sunt și profesori care predau fără să înțeleagă bine fenomenul. Zice, e cât e cu epsilon. Ce spune? Păi spune așa, pentru orice epsilon mai mare ca zero, există un n de epsilon, așa că pentru orice n mai mare decât n de epsilon, să vedem modul de a n minus l mai mic decât epsilon. Și cum faci? Păi nu puteți lucru. Plec la n minus l mai mic decât epsilon, lucrez acolo, dar care e motivul? Deci vezi ce trebuie să arătăm? Este lucrul acesta. Să arătăm că pentru un epsilon mai mare ca zero, pe care îl luăm noi, există un rang din epsilon. Asta e trebuie. Să arătăm că există un rang al 7-lea, al 9-lea, al 10-lea. Dacă luăm pe epsilon 7, e N7. Nu. Dacă luăm pe un epsilon, dar nu foarte mare, epsilon mic. Da. Să spun de ce. Atenție. Noi batem în stânga și în dreapta vecinătății astea. Ce înseamnă o vecinătate? De la 2 în stânga, pot zic așa, 2 minus epsilon și dreapta ar fi 2 plus epsilon. Dar dacă e un epsilon mare, îi ai pe toți în vecinătatea aceea. Atunci tu iei epsilonul acela de ordinul sutimilor, miimilor. Da? Un epsilon pozitiv, dar nu foarte mare ca să prinzi toți termenii șirului. Uite, noi de unde începem? La 1 care e cam cât este? 5 pe 6. Dacă le iei epsilon 2, păi te ai bătut și ai pe toți termenii în vecinătatea aceea. Deci luăm un anumit epsilon care să mă duc în stânga la epsilon minus 2 și în dreapta 2 plus epsilon, adică centrată vecinătatea în jurul lui 2. Și aici să fie toți termenii șirului, adică IN să fie cuprinși între epsilon minus 2 și respectiv 2 plus epsilon. Scădem un epsilon P
prin minus un epsilon în ambii membri, scrie chestia asta, că e important. Și apare că minus 2 mai mic decât modul de IN minus epsilon, mai mic decât IN plus epsilon. Adică ce mai mic decât 2. Exact. Mă gândeam dacă am dat drumul la cameră. Păi ați mai închis-o asta? Nu știu dacă am închis-o, acum se văd. N-am mai închis-o, a plecat el, hai să...